de Brawl Stars. Ce-am uitat nici update-uri. Lily o să vină. Iar eu habar nu am ce primesc. What? At risk. Bă, nu știu ce. What? Bă, deja au cartonașul. Apropo, nu spun la nimeni, dar o să vă arăt ceva. Da, salut, prieteni! Băi, acum să mă mai pe întuneric. O să rezolv eu să mă fac mai mic. Nu știu cum ne fac mai mic și mai mic. Dar o să ne punem aici. E bine, lasă-ți-mă stai să plec. Da, o să ne jucăm Brawl Stars cu fața mea, sper să vă placă. Da, așa bine. Da, să luăm pe cine să luăm? Păi... Hai pe Melody. Hai că e totul bine. What? Nu știu că pere. Bro. Eu cu pe Melody, am zis că jucăm cu Melody, jucăm cu Melody. Ok, totul e bine. N-am vrut să joc pe Ren, dar acum... Dacă se vede degetul ăsta în pare. Ok. Tu bine, foarte bine. Uite-l pe Morty, uite-l pe Morty. Nu e copii, ăsta nu mă ui, gata, mă ferit. Bine, prieteni, tot bine. Foarte bine suntem. Deci foarte bine. Nu că îmi place că cum se zice, foarte iefă. Ok, bun, da, bine. Suntem bine. Haide. Bine! But you don't own me. Da, m-am găsit să joc pe Ren și am jucat. Am găsit niște forturi astăzi. Da, uite asta. Deci eu am făcut boss. Boss, nu a făcut boss. Sorry, got caught up in the moment. Kit, pe zice Kit. You just resuscitation is my vocation. The rocks. Harold is thy name. Theology is thy name. Hai că sunt bine. Sunt bine, boss. Sunt foarte bine. Ia, așa. Se vede mai bine. Da, se vede mai bine. Da, se vede cât de cât mai bine. What? Da. What the heck? Bă, e singur. Am și uitat deci. Unde ce buz? Bă, nu-i bun. Haide. Nu fi obligat să vină. Nu fi obligat să vină la mine. Bine! Hai, ok, am zis că nu. Nu știu ce, acolo că nu văd de face-ul meu. Dar e ok, știu că... stai. Yay, am zis pe Frankie. Nu putem să vedem cu Frankie. Frankenstein.
Eu vreau să mă scriu trofee. Nu știu ce e. Da? Don't mess with the whistle. Băi, eu făceam un truc de toate, da. Another day, another life Da, saved. și îți dădeai trofee. Deci noi, doamne, scuzați-mă. Deci dacă mă faci aici, mă face pentru Leonis. Este Leonis. E totul bine și frumos. Leonis e chiar aici. Time to brawl. Este foarte bine. Dar noi mai trebuie să jucăm în continuare. Pentru că așa e cu venit la noi. Să jucăm în continuare. Este bine totul, da, da. Feel my rod. Oh my god, so cool, bro. What the heck? The bed store in the church. Da. Ok, okay. Care au fost șansele să-i bate? Bate bază. Ai bă, bază, bă. Stand back. Train professional here. Când mă uit la telefon. Nu pot să mă uit la telefon. That's a warning. Da, bă. Rule violation. Ha, de bine. M-a bătut vii, m-a bătut vii. Nu mai, hai că sunt cu Kitty. Hai mă, Kitty. Where are you? I kill you. Ha ha ha. And Kitty. Okay. This is tomorrow. You are stuck with me. Wow! Bine! Ok, un piper. Unde va fi? Live, love, laugh, and lick. Nu mă uit așa. Friends forever. Nu! Mi-a tras fentă! Mi-a tras Now it's fentă, personal. nu! Aia cântă, what? Asta era spectacol. Yeee! Vezi că vine gaz, pe telefon. Vezi că vine gaz. Vine gaz. Live, love, laugh, and lick. Dar eu nu mă uit asta de activ. Nu, run. Hai, nu. That's the bait. Stand back. Train Lili. professional here. Ok, cred că mă face destul de rapid dacă o menținem așa, dar eu vreau să ne jucăm knockout. Knockout? Puh, lasă-mă, ho! Ce naiba? Apoi să putea digitalul lui. Mala. Mă zic să aude la pe videoclip. Asta e toată treaba. Noi ne jucăm Lili aici, nu putem lua pe Lili că n-avem bani. Ne-am luat la că Paște. Mama ne ia chestii. Chiar îi se prinde în buget. Deci dacă nu se prinde în buget, sorry, is impossible. It's impossible. Mamă, l-am bătut. Mamă. Rico, vino qua che l'hanno battuto per Rico, vai di stavolta. Rico! Ma mi fa che si vede qua. Perché io sono da aspettare. Vabbè. Che pigliato. Tapor. Via. Mamma, m'ha battuto! No, mamma! Mamă, ce o fac? Cum trebuie să se teleporteze? Hai că s-a teleportat bine. Da, vine ăla și trage un pantof pe ăsta gura de nu o să mai știe.
Bam. Mamă, n-am internet. Hai, prieten, puteți. Hai, mai e doar ăsta. Bine. Cred că ăsta va fi singurul decât de genul ăsta. Bine, dacă pot să le fac. Asta va fi. Nu trebuie. Nu. Resuscitation is my Hai, vocation. vocation. Ok, intrăm aici. Totul e bine. Da. Să vin cu el, să jucăm cu moarte. I am a Nu creature râdeți of de the night. skin-ul meu. Nu râdeți de skin-ul meu. Mie îmi place. Da. Îmi place de skin-ul meu. E bun. Și mi se chiar, dacă arată așa ciudat, mie îmi place. Mi se pare cool. Îmi place cum arată. E bine. I am a creature of the night. I am a creature of the night. Cred că ca să mă sună, dar nu ar trebui să mă merg pe coadă. Haia! Hai, omoară pe Emzy. Bine, măcar am omorât pe Emzy. Haide, Edgar, poți să-l bași pe bază. Sar pe bază. Hai, bravo. Bine. Bro! Șas! E bine, foarte. Ok. Hop. Ui, haia. Lasă-mă. Immortal. Bă, bine, măcar un Păi să fac Nita singură? Băi, n-are șanse Nita. Ce șanse are bă Nita? Control de bani și eu. Hai, bă Nita, să o spate. Cum bate Nita? Ok, a bătut. Chiar m-aș putea să o bată pe el, credeam că el nu să o bată. Ok, data să mai se de 2 de... Da, cred că n-are aia. Uite, nu mă stau la asta. Hai să la asta. Da. On. Ce bă e asta? On the roll. Adieu. Have lunch here. Mortis is here. It's happening. Okay. Da, dacă am uitat toate părțile, da. Hai să mai jucăm. M-am uitat cu sus sau? Oh, nu trebuie să pierdem, da. Noi când pierdem ne dă defeat-uri. E toți banii. E toți banii. Da. Zic modalitate. Bringer of doom. Stai într-o poziție de mă doare așa, gâtul pe spate. Uite dacă nu se întâmplă acolo. Hop! Mamă, bine! Hello! M-am omorât. Dă-i cu prăjitori în cap. Nu cu ce ar da prăjitori. Eu cred că dacă ar fi el primul, n-ar mânca. Eu dacă aș fi un browner și ăsta mi-ar trebui prăjitori, vreau să mânca prăjitorii. Acolo să-i roșii și superul. Superul nu cine știe ce. Dar nu îi aștept. Hop. Mamă, ce-a fost pe aia? I'm going to put this in tortilla. Mamă! Nu! Ce faci contra lui Shelly?
fac comentarii sale. Ce faci? Trebuie comentarii dacă mai văzut așa de meciul. Și cu hai să vedem ce fac. Dacă bine. Sării pe melon. Voi vedea. Bine. Hai că mai sunt ăștia doi. Hai putem să batem pe Jessie. Bă, nu-mi spune ce refac. Și dacă are și ăla, stava, nu mai are și ăla. Ce dacă mă lăgără? Haide, bă. Du-te, băiat! Bă, asta, nu. Ce face asta? Ajută! Lasă-mă să mă lăgără. Nu. Bine. E că locul meu. Am luat coconut. Hai, mă, coconut. Am primit foarte multe asupra. Nu știu, am pățit. Habar acesta! Zic că atinge alt meci din celălalt meci. Exact din alt meci. Opa. My check. Ce-am făcut? Gata, doamne, abar n-am ce-am făcut, doamne. Mamă, mai nu. Uite ăla altul nu e mort. Nu, m-a omorât. Nu. Ira. Mamă, ce mai bine făcut? Haide. Bă, papeloc! Cred că și-a copiat. Mamă, nu e bă. Nu te sper. Haide-mi plăcă. Nu, acum. Nu știu de-a mea lăbit. Ce-s auzi, bă? Lasă-ți vezi. Dar nu știu, bă, zic că dădea încă. Zic că un lag, nu mai știu. Un lag. Da. Am murit. Bine, atunci am câștigat. Cred că mă... De care superul? E bine, am câștigat așa, e bine. Am vrut să mă lupt Ems e problema. Mori. Eu cum să mor? Mori, am zis! Hai, bă, într-adevăr, cântă. Bă, ce n-a? What the heck happening? Am putut să mor! Bă, nu mai aveam viață, nu mai aveam freaking viață. Bă, mamă, ce furi, frate! Hai, Perry, bro! Bine! Am eliminat. E tot bine. Da, sunt bine. Foarte bine. Ok, nu cred că o să pocăm episodul ăsta pe Leon, că e cam imposibil. Dacă oamenii mai multe credite. Doar așa rău. La cum s-ar vede? Se vede mai bine? Se vede mai bine.
Bă, m-am omorât! Mamă, eu mor! Bă, efectiv, că geamul nu vrea, nu vrea. Bă, de ce era Bă, nu mai și rosti atacurile. Îmi place fac. Da, bă, de ce și rosti atacurile? Acum, serios! Este plăcerea pentru nimic. Mă așteaptă și tu șoc. Nu te mai bucura, fraiere, că dacă pierzi pe pulă, cu toți pierdem. Să știi. Asta e o regulă. Dacă tu mori, acum poți pierde. Nu contează că ai murit eu, am murit nimeni n-a murit. Ce șanse mai avea? Ce șanse mai avea? Spuneți-mi ce șanse mai avea! Mă, nu-i sfârșitul, mă supăr și... Nu te-am mort, îi spune. Să jucăm. Și cu asta, nu știu pe ce-s. Nu. Când va veni și hiperceas pe aia, când va fi mega tiny. Hâța! Hâța! Să ajung pentru hâța. Stai bine, bine. Nu da. Nu da. Măricerule. Încă tot să vii? Tot să vii? Tot să vii? Stai că n-am înțeles. Cum tot să vii? Hai, dă-i, bine, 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 dă-i, Teddy, bine. Bine, eliminat, eliminat. Haide, haide, haide. Nu mori. Nu. Babă, zici acum. Da, aia moră. Care superul? Are superul, nu, am văzut și... Are superul. Dă-i, dă-i, dă-i. Bă, dă-i. Bine, bine. Hai că mai dorați, dar are superul ăla, dacă ne apropiem. Ne va trage la. Haide, Teddy. Da, trebuie să mai ocupe. Hai să luăm. Uita! Tatia! Nu mai fi rosit superul! Pentru noi mulțumesc că ce mai fi superul! Dar nu foarte rău de cât atacă rosit superul. Hai! Să mă rog așa încetul cu încetul. Uite, ei stau împreună, nu vreau să plec. Mamă, ce era stragă lui Edgar, una. Mamă, bine, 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 dă-i. Oh, nu, i-a tras și el una. Nu, ajutați-mă. Nu mai am. Păi, se. Mai doar asta? Mai doar asta? Gata? Mai doar tu? Care fac? Da, ia, bă. Tu, că nu mai sălim zona. Bă, haide, mai trebuie încă 2 tăpii, haideți! Haideți! La putere! Haideți! Cred că ți-am numai la o să deja e foarte mult de primul de cum filme. E unele videoclipuri ale youtuber sau mai mult decât ale mele. Ale maxim sunt de eu nu am făcut pe
Apropo o oră. Chiar o oră. Dar ceilalți fac cam de vreo 30 de minute și ceva. Și fac vreo de 20, mamă, dar a rămas să fie lucruri. Eu sunt de joc ca să mă pregătesc de atac. Îmi trage în ăla, bă. Să bag un foc, e gata, nu știu. Da, n-am să fiu. Lelele! Mamă, cine what the, doamne, era să jur. What the heck happening? Ce e una, bine. Nu mă lăsa acolo. Nu știu la greu. Nu cu nimica. Nu bat pe bloc. What happened? Chupa, mă vine lagi. Scuzați-mă, mi-a făcut bară ce se întâmplă. Îl pe Edgar. Mai e un Edgar! Bine. Unde e Edgar? Cine? Încă una și mă duc. Bă, dar își face viața. Hai să văd. Cred că vrea să mirosesc atacurile. Să mirosesc atacurile. Păi să te văd! Bă, nu m-am omorât. Nu te mai nu, că eu mă joc. Nu știu. Nu jucăm. Nu cred. Vrem, Doamne, ferească. Vrem. Dar nu știu. Asta a făcut un copil supărat. Nu, m-am lăsat singur. Nu eram eu cu bun. Nu mă moral. Uita, what? Mi-am mers singur înainte! N-am făcut freaking nimica! Mi-a dat, mamă, dă melodie, ăla ei. Mirați voi, bă. Bă, nu pot mai zi. Ei, de acție. Hai, te dai. Dai. Nu. Nu mor melodie. Nu da toți. Păi și ce să fac? Băi, nu vreau. Fac de 30. Măcar nu-i ca la pus. Oricum nu-i bun. Pentru ăla de youtuberilor. Da. Bine că s-a dat scurt. Asta e cred că eram... Zorbe. Stai!
Nu putea să revin cu toate. Nu. Bine! Am înțeles unde. Nu care m-am răbdat să la un drastic. What's happening? Nu mai înțeleg ce se întâmplă! Ce dau mesaje! What the? Hai că... Bine! Am încheiat un match. E doar tot. Nu e bine. E mai bine decât mica. Te rog să câștigăm. Gata, ne-am rugat acum. Vom fi star player! Hehe. Ole, scriatori! Cum asta? Sper să nu dă ăla. Dacă îmi dau 8 trofee, nu nebune dacă îmi dau 8 trofee. Hello, I'm here. What's your name? My name is Becky. Oh, my name is Lisa. Okay, that's it. Wait. Hoppa. Hey. What? Mamă, nu, ajutați-mă! Povestiți să mai like-urile voastre, mă pot ajuta. Bine, prieteni, dați like, și subscribe ca să-mi prind putere, să prindem putere echipa noastră și să câștigăm acest meci. Haide, m-au dat putere, ne-a dat putere. Haide! Haideți! Ne-a dat putere să câștigăm! Bine să luăm! Bine! Time to brawl! Acum destule! Așa cum facem de acum. La revedere! Cred că acum o să-i